În continuare vă voi prezenta modul de curățare a unității de acceptare bancnote, în speță validatorul ICT XBA. Vom opri alimentarea de la curent, vom scoate caseta de bani, după care vom extrage senzorii optici din locaș și va trebui să curățăm tot ce înseamnă sistem optic, tot ce înseamnă role de antrenare a bancnotei, acest pieptene care este anti-phishing, aceste curele care transportă bancnota, senzorii de prezență a casetei și perechea senzorilor optici care se află în partea inferioară a senzorilor optici și anume în interiorul echipamentului în partea de sus. După care voi introduce înapoi în locaș senzorii. Operația se face cu aceeași soluție de ochelari cu care am curățat și unitatea hopper, cu o cârpă și cu un băț de urechi. Apoi voi introduce înapoi caseta de bani, voi ridica siguranța și echipamentul este gata de funcționare.